Salutare lumea, sunt Ceafrău și bun venit la un episod din Stickman Warriors și sper să vă placă acest episod. Sunt cu Miguel aici și o să facem 1 vs 1 și după aia o să facem o provocare. Cine câștigă la runda a 3-a va face provocarea. Păi, hai să începem. Salut! Salutare? Nu salut. Bun, să zicem că am pierdut de 2 ori. Dacă a 3-a oară câștig, cam Miguel o să facă chestia sau o să facem o serie din ea. Și sper să vă placă. Fiindcă am văzut că am strâns 50 de vizionări la ele, vreau să vă mulțumesc pentru asta. Și nu uitați de like. Și de subscribe. A treia Și să rundă facem parcă și e... vizionări. Da, a 3-a rundă e care câștigă. Cred că e cea mai bună, nu? Cam Da, așa, adică ceva. cam, dacă mă baz la a 3-a rundă, practic eu fac provocarea. Cam ceva de genul. Da, ceva de genul acum nu contează cine câștigă. Da. Ne batem așa și de pentru public. Au! Ești mai rănit decât mine. Bă, și armă ăsta nu se mai ridică. Nu se mai ridica, serios. Știu și nici la mine. Cap în cap. Bun, hai. E un bulean mai văzut. Mm. E că avem și acolo publicul și aia. Bă, ce easy. Easy, da. Pentru mine. Fa. Gata, trebuie să-mi dau o lovitură. Fa. Dacă nu-ți dau eu. Dacă. Scam răcit. Recitule. N-ai văzut nimic? Bun, acum cine câștigă face provocarea. Provocarea dată de Biguel sau de Geo. Fuck! Deja am pierdut. Nu. Ți-am dat. Cred că Miguela să facă provocarea, sunt sigur. Se vede deja. Poate. Mor! Dă cu același. Te-am rupt. Nu! De ce o să fac provocarea? Da. Bun, acum hai să începem și provocarea. Salutare lumea, sunt Ceaușa și bun venit la acest episod. Sper că, da, se pare că eu fac provocarea. Păcat. Ce provocare îmi dă nenea Miguel? Ce provocare îmi dai? Să faci 30... Să-ți dai 30 de palme. Da. Ce poate da el? Să-mi dau 40... Eu n-am zis 40 de palme. Bine, hai. Bine. 1, 2, 3, 4, 5... Deja mă doare o prază. Hai să cerci pe ala. Hai, dă-i. 6, 7, 8, 9, 10... Hai, bă! Hai, mă, dă-i. 11, 12, 13... 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... Încă 10... 1, 2, 3, 4... 4, încă 6. 6, 7, 8, 10... Bun, dacă v-am plăcut acest video, nu uitați de like, subscribe, vă braci mei, cred că sunt roșii. Nu uitați de like, eu am fost Geo Show, vă mulțumesc pentru celelalte vizionări, eu am fost Geo Show, pa, pa.